La govie. Ce, că erau femeile îmbrăcate cu fuste frumoase de borangic, ori cu fuste negre, cusute cu gogoși de fir. Aveau cămăși cu mărgele și pe cap cârpe. Aveau marame, care se lăsau așa frumos pe spate, iar pe frunte se prindeau așa cu ace cu măciulie de argint. Așa, da, da, măciulia aia era ca luna de mare, măciulia. Da, și ele stăteau înfoiate și încălțate așa cu papuci înalți și negri. Mm-hmm. Și se întindeau mesele. Oh, ce frumos era! Știți ce mese erau? Niște blane puse pe jos și pe delături lemne mai înalte așa. Da, desfat. Și acolo fiecare își desfăcea șervețelele. Nu șervețelele, șervetele cu ce avea de acasă. Scoteau ouăle roșii, ciocneau și mâncau așa cu mămăliga aia. Și unele mai aveau și păsat. Da, cum se făcea atunci. O, ce bun era păsatul ăla. Și lăutarii se plimbau așa pe margine, cântând. Da, era frumos. Toți beau, petreceau, după aia se puneau pe joc. Era govia. Se făcea în deal. Și se anunța și cu toba. Să se ducă lumea, na, cât mai multă. Și un câine pe care îl chema Jalap se învăța să mă săra cu câine și se ducea unde auzea toba, acolo se ducea și el. Și toba aia nu bătea numai pentru petrecere, nu. Toba aia, dar așa se învățase el, na, câinele Jalap. Era și lui drag la govie, că era toată lumea gătită și veselă. Jalap, Jalap! Jalap, jalap! Jalap! La govie de Marin Sorescu.